știi? Ca o tralalură. Ca să se vadă calmia pe YouTube când îi bag. Singură stai toată ziua, hai. Și de are așa o față nebună. Nici rămas de ieși la asta, m-am uitat așa, dar nu are așa, nu știu, are... Probleme. Da. La fondul nostru. O zi faină vă doresc, să rămână. Tu ce faci? Tu ce faci? Tu ce faci? Hai, hai! Hai să-ți văd ochii, Ochii vreau, ochii! Ochii vreau să tu pe cum! Hai să-ți văd ochișorii Și un pic, prinde o blanca de urechi. Vai, ce mult e! Gardul din casă surată. Mă gândesc că n-am fost mai. Nu risipim mingea. Și în caz, eu nu știu ce, că și porumbei au fost jos. Și porumbei au zis mai ales că era un grup pe o sută. Că nu știu cum de nu a avut treabă, nu i-au prins și pe aia. Că erau toți în tubă. Noaptea, Noaptea. Noaptea! Și Noaptea dimineața erau au zis... liber porumbei? Dimineața, da, noaptea. Eu când a rupt aia, probabil a făcut... Nu pe mine. Eu nu știu ce a făcut, acolo n-am mers, mă știu, a fost fără plasă. Și aseară stăteam când am ajuns și povesteam cu mare să curte și zis că și porumbei erau în curte. Eu zis că se miră cum de nu a avut treabă cu ei. Păi da, s-o necat cu penele la pui și nu mai Eu trebuie pene. Și nu mai trebuie pene. Cred. dar Marius vine cu tine la mare și apoi o lași cu socrutul. Hai că mă doare sufletul. Serviciu postez. Mă doare sufletul când mă gândesc pe mâinile cui o las, mai ales acum cu prins. Da, pe le-am făcut aperiți. Care e de bază. Tratamentul. Da. Și